Nu lăsăm toată melodia, ce e până, mă. Ba de avansează la spar pe balon, mă. Ce faci, o iei? Am luat-o deja, Soane, dar ești tu în caca dacă câștigi, da, nu? Giveaway alea. Stau în pagina live, tu? Cum vrei, șef, am trimis și ea să fie pe vibe. Șef, să fie corect, că facem viața frumoasă pentru toată lumea. Hai, Soane, să dai și tu un caca pa. Hai, da, Soane, ai auzit un caca și vrei să pierzi? Să-mi dai și mie ceva după event, rog. Îți dau toate, da. Dai-ți dracu, Aline. Na, mai ia lidera Soane din Ciocanes. Pișa mai pe măsa că a făcut foame. Soanu! Hai Cristi senzație, hai Cristi senzație, hai Cristi senzație, Cristi senzație, Cristi senzație, avansează, bine mă, Cristi senzație, trăiți arție familia, Cristi senzație. Hai Buri, deci dacă avansează, stai, e Buri singur? Dar dacă vrei o întrebare despre Ronaldo, te rog frumos, da,